Mă numesc Petre Mihăiță, din satul Orleasca, județ Brăila. Lucrăm o suprafață pe raza satului Orleasca, 600 de hectare, din care avem soia, porumb, grâu și rapiță. Acum ne aflăm într-o solă de porumb, care e în momentul înfloritului. Avem undeva la 250 de hectare de porumb. Venim din toamnă, venim cu arătură, pentru că avem densități mari la 85.000 de plante pe hectar și încorporăm resturile de vegetale, să zic așa, la o adâncime 35-40 cm. După care venim cu un disc din toamnă, îngrășăminte pe bază de fosfor, un 0,46 cu 200 de kg pe hectar. După care primăvara venim cu pregătirea patului germinativ, să zic așa, cu uree încorporată, undeva la 200 de kilograme pe hectar. În momentul semănatului venim și cu îngrășământ triplu 15, 200 de kilograme pe hectar. De la Agro Est Muntenia folosim Kinfon Zinc-ul, care are 70% zinc, în stadiu de 4-6 frunze, că un produs foarte bun, folosim de mulți ani și un produs de calitate. Doza de 0,5 litri pe hectar. Zincul ajută la o bună creștere și dezvoltare a plantei foarte bine, la cultura de porumb. Ajută la asimilarea calciului în metabolismul plantei. Acesta este recomandat și când planta arată pe limbul foliar o deficiență de zinc. Este recomandat tratamentul cu zinc în prevenție, deoarece carența de zinc poate diminua culturile până la 30%, 40% chiar. Și este recomandat tratat preventiv. Avem primăverile astea, le avem temperaturi scăzute, diferențe mari de temperatură zi-noapte și venim cu pliaminolul, bază de aminoacizi, care ajută planta să plece în vegetație mult mai rapid și mult mai bine. După care venim cu irigatul. Irigăm și irigăm și irigăm tot timpul până la umplerea bobului, să zic așa, în condițiile în care e secetă și nu avem apă deloc. Unde folosim zinc și pliaminol, obținem o producție peste 500 de kg, undeva chiar și la o tonă de porumb pe hectar. În situația de față, produsul pliaminol s-a folosit în urma erbicidării, deoarece a ajutat planta să reiasă din stresul erbicidului și a crește eficacitatea acestuia. Pliaminol stimulează fiziologia plantelor, ajută planta să se recupereze după perioadele vitrece de stres, cum ar fi seceta, băltirea, fitotoxicitatea și chiar și căderile de grindină, care afectează foliajul plantei. Mai avem Omex Bio triplu, să zic așa, azot, fosfor și potasiu, că și pe el îl folosim în faza de 10 frunze. Tot așa sporește producția, de ajunge la o tonă și pe hectar. În plus, cred că batem recordul anul ăsta. La tehnologia care am făcut-o și produsele de la Agro Est Muntenia, ajungem sigur la 17 tone aici unde irigăm. Irigăm 24 din 24, să zic așa. Porumbul este foarte bine dezvoltat, înălțime foarte bună, o fructificare, o înflorire foarte, foarte bună, folosindu-se aici o tehnologie de calitate. Agro Est Muntenia e un partener de nădejde și lucrăm cu toată încrederea cu firma Agro Est Muntenia. Performanța adună recolte bogate.